Azi e o zi de posomorâtă ca întotdeauna. Toamna cea rea. Am ieșit să vă spun că totul e bine împrejur, e toamnă frumoasă și atât. Într-o toți o zi frumoasă vă doresc, fără ceață, fără toate. Ce să vă mai spun, fără toate este. Ia uitați-vă ce frumos e, îngălbenește frunzele, toamna a venit. Încă zilele astea mai este cald și gata. Ne apropiem cu încetul de alegeri, parcă nici nu sunt. Vă spun drept că nu le simțesc așa că, uite, ia ca trebuie să mă duc, să aleg duminică, parcă e cândva, e că alegerile astea undeva departe. Încă mai este vreme, dar nu, a rămas câteva zile de acum. Așa că încem și votăm președinte nou. Aici te vechi de mama în Racu, de Dodon, de minciunos, și toate minciunile lui și trădătorul dracului. Renatul Sată nu-i departe de dânsul și așa că nu vă faceți vânt să votați. El crede că dacă a scos asurile astea de sub mânică cu astea și face Dodon și face... El apoi gata, toți să-l voteze. Fiți mai atenți. Nu faceți. Votăm că este al doilea Dodon care momentan poate să vândă Moldova iar lui Putin. Deși Putin mizează din nou pe Dodon. Nu are încredere nici Putin în USAT, așa că nu face. Tot ce trebuie să votăm asta unioniștii. Dar cu regret, unioniștii nu prea câștigi, n-a spre ei atâta. Ei trebuie să unească într-o singură și să aibă un candidat unic. Pentru că Maia Sandu nu prea am încredere, dar dacă ei iasă înainte, dar nici nu știu ce să vă spun. Nu prea am încredere ei. Deși toți zic mai bine pe ea să votăm, că dacă dăm altora votul, mai mult în pierdere, totdeauna nu câștigă. Dar eu totuși mizez pe Dorin Chertoac. Dar nu știu. Votăm pe cine știe care trebuie în afară de Usată, Dodon și Violeta Ivanov. Nici asta, nu. Asta a umblat întâi la PCRM, pe am intrat la PD și am dus la Pro-Moldova. Nu la Pro-Moldova, dar la Șor. Și am candidează gospodină și e. Pe ăștia nu trebuie să-i votăm. Ăștia sunt vânzători de țară. Dacă s-o cotez că unioniștii vând în România, nu se vinde nimic. Noi ne stăruim să ne ducem la țara noastră, la cultura noastră, la tot ce e nostru, ce este sfânt lăsat din buni străbuni. De asta nu vă trebuie. Votați unioniști, ori votați pe ăștia care sunt pentru Europa, care vor să intre în UE, ăștia, dați-le lor drumul să facă o carieră bună. Nu știu, nimeni nu știe și a să fie mâine, o să furie, nu o să furie. Asta e, încă nu se știe. Nimeni nu este, dar totuși mai vin să-i
votăm că trebuie ceva nou, ceva mai nou, oameni noi, fețe noi, așa e mai bine. Poate altul să mai gândi și a face ceva pentru Moldova. Și în al doilea rând, diaspora trebuie să vie acasă, să voteze, că în țările străine e jale mari cu coronavirusul ăsta. Așa că ei pot să nici nu dă voie să deschidă acolo de astea, unde să voteze. Așa că diaspora, veniți acasă și votați să dăm Dodon, să-l aruncăm pe Dodon ăsta. Oameni buni, fiți mai vigilenți și mai educați, nu educați, vreau să vă spun, dar mai înaintați, mai cu altă mentalitate, să fim mai uniți, să dăm rușii ăștia, ei, vedeți cum sunt de uniți ei, trebuie să îi dăm jos, să ne unim noi, să arătăm că noi suntem stăpâni în țara noastră. Ei se duc în Rusia lor, acolo de unde au venit, Ucraina, Rusia, lasă duc acolo. Noi, oameni buni, trebuie să ne apărăm Moldova. Să fie Moldova adevărată românească. Noi suntem români, Basarabia e România. Așa că trebuie unire și asta unica noastră soluție. V-am pupat, vă iubesc!